Tati, vrei tu să-i dai? Păi vino, măi. E cu buzele, tata. Nu se vine să mici. Matei! Nu ce fac, de ce? Uite, Marta, vine. Bine, bine, dă-i. Hai, dă-i, Marta. Așa. Hai, vine. Hai că vine acum, mami. Du-te de aici! Dă-i dracu. Dă-i dracu, mamă. Mamă, dă-i dracu. Hello. Hello. Bye. Ce chimela? Să dai mai mică. Ciao! Mami, așa o să ne prindă și pe noi aici. Așa o să ne prindă. Mă primăm tot. Salutare, doamna Gigi. Eu uite acolo sunt. Acolo. Bine. Ori de aici. Mort. Dar limbă, tata. Vino, tăticură, să nu mă atins. Bine. Am atins-o. Și eu am atins-o. Ia dă-i, Marta, că e cu limba. Dar nu mai iau. Nu, e dă eu. Ia, Marta. Nu, imediat. Marta. A, ți-i pufați. Uleu, mă bălită. Vreau să mi-a luat haine la mine. Pufățilă. Dacă vrei să se ducă, arriva. Ce ați aris pe aia? Doar carotii. Doar morcov? Doar morcov, da. A, n-au voie de avarză. O de avarză. Sărturare, Marta. Uite mașina noastră sare de acolo. Doarme. Ce-o trist. Ia uite aici. Doamne, ești frumos. Și dă la mașina aia, e zgomotoasă. Vine la mine. Se bate așa, bucăți mici tot. E de vară. Ia-l. Nimeni, da, mama, gata, mai dă și la girafe. Baby. Hai, colegă. What? Baby? What? Uite, și nu mai zic, la calm nu deschide. Hello. La calm nu deschide. Matei. Ate, da, vorbești frumos. Opa! Opa, nu, să mă... Zici că s-a mușcă. Ești mare, frate. Viața mea pleacă din Hello. Viața mea, uite, la un morcov. Marta, vezi că vine. Marta vine. Viața mea, da un Eu băgă capul mașină la ăla. Vai, mă. Dar nu-i vede așa mult, Marta. Eu dă-și pe asta. Vine măgarul. Piciurile. Vine. Sar! Băi, toate! Cine vrea mă? Hai, chiar de bun! Îți rălește, da, hai să rălește. I-ai dat, Marta? Da, i-am dat. Păi, Bambi! Cine vrea mă? Este și mașina aici.